foarte tare, bă! Foarte! E bun așa. Mai ne treabă unul. Acolo e sub cerniviu. Mai dai, mă. Nu, nu mai tăia din ăsta. Lasă-l așa. Că fac și clipa asta și vedem și noi de ce drujba asta nu o tăiat cum treabă și de ce ea s-a necăjit o leacă la tăierile în lemnul ăsta. Două esențe tare, am rămas surprins de ce tare e esența la lemnul ăsta. E un lemn indian
a dus pe aici, până în România, plantat în parcurile noastre, în urmă cu vreo 80, poate chiar peste 100 de ani. Deci asta e craca de la lemn, deci nu e tulpina, e creanga de la lemn. Și vedem cât are diametru, are diametru de 43 de centimetri. Deci v-am spus, nu m-am așteptat că lemnul ăsta indian să fie așa tare la tăiat, dar tema e alta. Avem aici MS-362. E o drujbă de 4,8 cai. Ați văzut cum o tăiat. Dar de ce o tăia drujba așa? Tema e lanțul. Deci m-am dus la tăiat. Am făcut blaturile astea. Am făcut mai multe. Mi-a trebuit și mie și la 2-3 colegi. Mi-a trebuit și lor niște blaturi. Și haide și vedem cum a fost lanțul pe drujba asta, înainte de a face tăierile astea. Îl punem aici lanțul și ne uităm atent la dinte. Ne uităm la dintele tăietor, la partea de sus, la lama de sus. Uitați-vă cum arată. Deci, eu am tăiat cu drujba asta, adică nu eu, un prieten, dar eu, un coleg, l-am lăsat pe el și taie. Uitați-vă la partea de sus tăietoare, nu la curbură, că nu ne uităm acolo, cum arată. Și aproape fiecare dinte are câte un pic de șchirbitură pe el. Uitați-vă că se vede clar și aista, și aista, și aista, și aista, și tot așa mai departe. Deci un lanț nepregătit pentru tăiat, domnilor. Nu ne apucăm și tăiem lemnii până nu urmărim lanțul și dacă necesită ascuțări, punem pielea pe el. Îl ascuțăm bine și după aia ne apucăm de tăiat lemnii. Nu e indicat pentru drujbă. O necăjim și omorâm și motorul. Nu are rost pentru 10-15 minute cât ne ține un ascuțit de lanț să mergem la tăiat de lemnii cu asemenea lanț, cum ați văzut aici. Un lanț aproape praf. Deci, de asta am făcut clipa asta și bigeți. Cum o tăia drujba asta? Totuși e o drujbă de 4,8 cai. Ea a dus mai mult în putere decât din ce-o putut lanțul. Lanțul nu prea a putut mult. Și de-aia vă spun, urmăriți-vă tot timpul lanțul, ascultați-vă lanțul dacă treabă și apoi ne apucăm de tăiat de lemn. Că totuși contează foarte mult. Un lanț bine ascuțit, lucrăm liniștit și tăierile va fi mult mai ușoare pentru drujbă. Noi cu tema asta vă spun multă sănătate și numai bine oamenilor și trageți și voi concluziile la clipa asta. Ați văzut tăierile, dați-vă părere, ați văzut și lanțul, rămâne la aprecierea voastră. Vă țuc pătăți!